Salutare tot lumea, bine ați la un episod din seria noastră de... Vă dați seama ce? TNT-uri. Așa explodăm 500 de TNT-uri. Vedeți cum am luat acest cal. Am găsit într-un chest o șa și o de asta de aur și am găsit un cal pe aici. M-am gândit, hai să încep episodul tare, cu un cal. Și asta era o fermă. Uitați ce frumos este asta. Aici era o fermă. Și aici am făcut o piramidă. Stați un pic că o să lungesc un pic videoul, că vreau să fac o poză. Pe mine mă ia de poze. O să vede ceva. Nu asta. Video. Expression. Asta așa. Ui! Arăt ciudat, dar nu contează. Taci din gură. Și acum stai să fac și o poză, ce să mai... Hai. Taking shot. Grow fucking stuff. Foarte frumos. Foarte. Pentru că nu pot da pauză. De-ați fac toate astea, că altfel de pauză. Setări. Mâine o să fac un episod din seria noastră de survival. Bă, n-am făcut un episod de survival de o grămadă de timp. Și asta nu-mi place. Aia se scade, stai un pic. Hai bă, hai, lasă. Și acum, după cum vedeți, uite pe survival cu flint and steel. Și da, ați auzit bine primul cuvânt. Survival. Deci o să explodăm toate chestia asta în 3, 2, 1. Hai că nu mai țip iară. Ca din primul episod. Oh my fucking god, lag, bă. Bă, 500 de TNT-uri fac lag, pe bune. Sper să nu mor. Că nu mă dă departe, dar nu mă dă aproape. Bine, cât de cât aproape mă dă, da. A greșit. Shit. Mai aveam nevoie de asta. Uite și eu. Deci cred că am bubuit un sat întreg. Sper că încă nu mai bubuie. Să părăsesc aici calul. Lasă-mă. Te iau eu mai târziu, sper. Dacă te mai găsesc viu. Haide. Bă, dar ce lag e ăsta? Bă, deci în viața mea n-am mai făcut lag ăsta. Nici când mi-a dat cu Minecraft Not Respawning nu am avut lag-ul ăsta. Sau nu de Not Respawning, da? Bă, și acum trebuie să aștept toată chestia. Bă, și gândiți-vă că n-am pauză de publicitate. Deci nu știu cum mă mai mișc, cred că am 3-4 FPS-uri. Încă mai bubui? Sau acum se încarcă toată bubuitura? Cred că stau jos de asta, nu știu ce să așa. Nu spun că nu explodează. No. Oh, nu. Bă, mai bubuie mult. Bă, deci chiar nu este ca în episodul. Auci, mami. Deci o să vă las aici, că o să bubuie tot, o să mă mai duc și eu prin casă. Deci o să las aici telefonul, o să vedeți cum bubuie tot. Oare deja bubuie tot? Nea, se mișcă mai repede, cred. Să văd? Nope. Bă, de ce o să las aici? Putem să terminăm.
Și eu credeam că nu o să se termine peste... Eu credeam că o să dureze 7-8 minute până o să se termine. Oricum, să dureze 5 minute. Bă, și e gata. Nu e gata! Plec, ce să mai... Ce mă fac eu acum, băieți? Ce fac? Mă dau pe Survivor, mă dau pe Invincibil, la poțiuni, dau Trading, gen ăsta, Jump 20 și ne uităm. Hai să ne uităm așa ce să mai... Bă, păi și asta a fost toată bubuitura de 500 de TNT-uri. Asta e, mi se blochează. Cred că am 3 fupusuri sau 2 sau 0. Dacă v-a plăcut episodul de azi, mie mi-a plăcut că a mers doar în screenshot-uri. Și noi ne vedem auci. Altă mină? What the fuck, ce sări? Da, altă mină acolo. Ne vedem data viitoare. Uite acolo ce mină. Hei, acum nu mai se mai blochează. Pa. Stai că deschise eu gura prea mult. Un pic.